Bună ziua lume, eu sunt Marius și bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. După cum v-am zis aseară, voi posta Samp. Da. 37. Vom aștepta, facem o corsocol. Dacă știți mai multe servere de Samp, puteți să mi le ziceți în com, că eu le voi viziona. Păi, 9, 8, 7, n-am 5, acolo să vină 6, 5, 4, 3, 2, 2. Uite-l pe el. Deci trebuie să... Cam ciudată mapa. Ia uite, are nos. Ce n-am de ăla? Se apă, vă rog. Dar conduci greu la toată timp. Dar n-are și... Da, t/slash Păi, știam unde ăsta, dar l-am uitat. Dar nu știu bicicletă. În care să pot să intru, să... Era ceva cu... Da, sau nu mai știu cu ce era. Pare rău. Cel mai mare regret, chiar nu mai știu, 2. Enter, ridicăm temperatura. T/slash view. Ia să vedem. Da, mai bine. T/slash bulangită, oameni. Îmi duc să iau o motocicletă. Da. Păi, e prima dată când joc Samp, după mult timp. M-am jucat Samp câțiva ani. Și am uitat multe de-astea, multe... Ia să vedem. Ce? Păi. Del mă. Bulangiu a rămas acolo.
Ulangii de oameni ăștia care... tur/v. Mi-a luat o mașină de data asta. Uitați director aici. Da. Păi e prima dată când joc Samp de atâția ani și bă, intru în apă, dar mașina nu eu, trebuie să luăm alta, ca sport. Păi, cred, nu mai știu acela, să întreb un prieten, dar nu acum, că nu vrea să apară pe YouTube doar pe la 17. Și da. Eu am 12 ani și fac YouTube. Păi, nu știu. Ia să vedem pe aici și bam, bam, bam. Ia să vedem cât am filmat. Am filmat 7 minute. Cat Nitro. Uitați cu ce viteză merge. Opa. Uite. Pe acolo am un pic casă pe GTA acolo Andreas. Da. Băi, ia să vedem cât am filmat. 1 minut. Păi, ia să vedem pe aici. Bă, dar nu găsesc și eu nimic aici, nici un VIP. Avem VIP-uri pe aici. Păi, conducem cu un foarte mega mare. Deci, uitați. 2. Și am făcut mașina la loc. Uitați aici drept. Păi, cam atunci cu acest episod. Eu am fost Marius. Puteți lăsați un subscribe, un com, un like și eu până data viitoare vă zic pa, pa!